Mulțumesc, Andreea. La Galați, plata taxelor locale și înscrierea la vaccinare se fac și la bibliotecă. Angajații instituției le arată oamenilor cum funcționează sistemul online de plata taxelor și impozitelor, dar și cum se pot programa pentru vaccinarea împotriva COVID. Puțini sunt însă cei care sunt dispuși totuși să învețe. Sediul central de la Taxe și Impozite Galați. Zeci de oameni așteaptă în ger să le vină rândul la ghișeu. În fiecare zi, la toate punctele de plată a taxelor și impozitelor din Galați, este aglomerat. În continuare, cei care se așează la coadă sunt vârstnicii, cărora fie le este teamă, fie nu știu să folosească platforma online ghișeul.ro. Am obișnuit așa cu... Stați la coadă? Stăm la coadă. Indiferent de vreme, de câte ore? Trebuie să stăm. Escrochereile se fac și în online, și în bănci și peste tot. Deci nimeni nu mai are încredere. Și stați la coadă, preferați așa? Da, ce să facem? Asta este. Din păcate, coadă, în condițiile în care noi îi rugăm, îi îndemnăm pe cetățeni să utilizeze, să acceseze și să utilizeze cu toată încrederea platforma ghișeul.ro. Între timp, la Biblioteca Județeană, câțiva pensionari încearcă să deslușească tainele internetului. Asta bani este o plată integrală. Păi nu faci reducere, nu arată reducere? Nu observ, dar numai puțin ne uităm. Când am văzut rândul așa de mare, zic că ia să trec pe aici, să încearc. Cum vi se pare? Cam greu e. De ce? Păi multe parole, multe... Soltana are 80 de ani și vrea să se vaccineze, așa că a venit la bibliotecă să fie ajutată. Să mă programez pentru COVID, pentru vaccinare. Nu știți să folosiți platforma? Nu știu. N-am învățat la timp, acum bob bătrân, e greu să-l mai înveți. Dar cu plata taxelor, cum procedați, mama ei? Mă duc acolo. Din profilul celor care s-au programat până acum, am constatat că, în general, sunt persoane în vârstă care nu au apropiați care să-i ajute să acceseze internetul, nu se descurcă poate nici cu telefonul. În fiecare zi, zeci de persoane cer sprijinul bibliotecarilor din Galați.